Hei, bună dragilor, bine v-am găsit la un nou video împreună cu... Bine. Ok, scuze că sunt în pijamale și da. Astăzi o să încerc să fac un fluffy slime și da. Ok. Haideți să vă arăt de ce aveți nevoie, adică pot să încerc, nu știu dacă o să iasă, în fine, un bol, ceva cu care să amestecați, un compartiment unde să puneți slime-uri, eu am acesta, adică nu e chiar neapărat, dar în fine. Adică poți să pui și într-o caserolă, white glue, eu să încerc cu acesta de la Nora, care da, n-aveam în casă white glue, dar am găsit în cutia mea de la școală white glue. Ok. Și glicerină boraxată, eu mai am atâta, și spumă de ras. Eu folosesc această spumă de ras. Ok. Eu aici am mai făcut un slime, doar că nu e fluffy, e normal. Și crine i-am făcut unul, te joci, da. Că te joci acum, că acum mă filmez eu, bine? Ok, așa arată, îmi place foarte mult. Da, nu fac niciun video, doar nu singurică. Ok, și da. Haideți să vedem dacă o să ne iasă slime-ul nostru fluffy. Prima oară o să pun white glue în acest compartiment. Dacă nu o să-mi iasă, o să-l arunc. O să încerc, ok. Și mai aveți nevoie de șervețele, dacă o să vă faceți de lipici. Oh my gosh. Nu curge tot. Haideți să punem, eu nu o să pun mult pentru că nu știu dacă o să-mi iasă. Gata, e de ajuns. Ce ăla? Oare ce crezi că este? Ok. Haideți să vă arăt cât am pus. Eu atât am pus. Pentru că da. Ok. Aici am un fir de păr. Ok. Ok. N-am te mai jucat. Ok. Căzut. Ok. Gata. Nu mai cade, se ține. Ok, gata. Și poate că o să amestec un pic. Și acum o să pun spuma de ras. Să o amestec. Parcă zici că deja se face. Am amestecat-o. Dă-te, Carina. Și o să pun spumă. Nu, cred că o să mai pun. Haideți să vă arăt cât am pus. Cam atât am pus. Cred că va fi cam multă, dar în fine. Și o să amestecăm. Și da, se face așa. Ok, ciudat. Pentru că, da, poate nu o să iasă unul foarte mare, pentru că, da. A, și eu o să pun, și unde sunt ăla? S-a făcut mare? Stai, Crina. Unde sunt, stați un pic. Ah, uitați, nu, Crina, lasă aia. Și eu o să pun și câteva acuarele din acestea la tub. O să-mi aleg o culoare, cred că o să fac. Deci era deschis mult, nu știu. Nu știu ce culoare o să-l fac. Cred că o să-l fac acest roșu crimson. Bine. Da. Ok, și o să pun. Dacă este prea mult, o să... Nu știu ce să fac, dar în fine. Wow. Crina, gata cu slime. Bun, și o să amestecăm. Oh, se face un fel de roșu. Adică trebuie să iasă roșu. Crina! Oh, Crina, da, să ia mult pe jos și acum o să fie numai de păr. Ei, lasă dacă vei de păr mai Este un roz. Că am pus cam multă culoare. Da. O să-mi ia spuma de... Gata, Crina, te rog, nu mai spune tu ce vrei. Un
pui după. Nu se face mov, ăsta e roz. Ca crine, aproape. Și arată. Și asta e așa. Asta e un roz. Asta e roz, adică. Am văzut ăsta. E. Și, da, așa arată culoarea. Vezi? Opa! Gata, Crinaș. Oh, ok, așa arată culoarea. Da, e cățelul meu care latră la bucătărie. Okay. Și acum o să punem câte un pic de glicerină. Poate să smulgem asta. Ok. Și o să pun câte un pic de glicerină. Crina, nu da pe jos. Ok. Te da cu gea. Ok, sper să se facă. Adică uite că se face. Gata, Crinaș. Ok. Iese aici în foc. Și cred că se asta, nu știu. Opa. Ok, am mai adăugat glicerină. Crina. Vai, Crina, du-te dincolo și așa, că nu pot să fac nimica de tine. Uitați, eu zic că o să iasă. O să pun mai multă glicerină. Bă, nu cred că o să fie fail, dar mai amestecăm. Eu zic că o să se facă, pentru că, da, aproape s-a făcut. Mai trebuie să mai adaug glicerină. Ok, Crinaș. Vai, Crinuță. Opa. Ok, o să amestec. Gata, Crina, te rog. Ok. Eu zic că se face. Ok, și da, o să se facă. Pentru că, da. Ok. Oh, aproape s-a făcut, dar că cred că mai trebuie un pic de glicerină ca să nu se lipească. Mama, nu se lipește, e caială. Da, Crina. Daisy! Ok, era cățelul meu. Daisy! Ok, mestec. Aproape s-a făcut. Că mestec chiar s-a făcut. Aproape s-a făcut. Stai, Crina. Nu știu ce să fac, dar o să pun mâna. Nu, mai trebuie un pic de glicerină. Eu am pus cam mult. S-a văzut și pe filmare că am pus-o grămadă, dar pun ca să nu mai fie lipicios. Ok. Aproape că s-a făcut, cred, nu știu exact. Eu zic că s-a făcut, adică S-a făcut acum mai mare. de asta e și mai mare. Chiar s-a făcut, ridică. Mai mare, subțire. Ok. Așa a ieșit. Ok, o să mai adaug glicerină pentru că pentru că se lipește un pic. Bravo, Crina. Asta îmi face că dacă nu fac să fac la asta cu frumos cu pink. Ok. Văd din asta. My gosh. Cu culoarea aia. Deci îți dă o senzație foarte tare că se lipește. Se lipește un pic. Ok. Da, prima oară când fac un slime fluffy, cred că să mai adaug un pic de glicerină. Da.
Stai. Ok. Și da, slime-ul nostru nu e fail. Doar că se lipește un pic, dar o să rezolv eu, că știu să rezolv. Ok, și da. Daisy! Ok, și cam atât a fost cu acest video. Dacă a plăcut, ok, așa e slime. Foarte tare. Da, în timp ce te joci cu el, nu o să se mai lipească și da. Okay. Și cam atât a fost cu acest video. Dacă a plăcut, nu uitați să dați mare like, să vă abonați dacă sunteți noi și pe data viitoare. Pa, pa!